Găsit, dragi prieteni, asta este cu Mobizen. Asta este o aplicație care poți să-ți editezi, să faci tot felul de astea. De am și ales-o să... Acum eu la sfârșit, dar lăsați așa. Nu trebuie să mi se vadă fața neapărat. Noi ne jucăm acum un joc culegeți. Ați văzut, eu o să culeg de la fiecare cât bani o să-mi dea. O să ne luptăm doar dacă ne vine așa, uitați, faci multiplayer, să primim, dacă trebuie să facem ceva și să ne luptăm până primim cadourile, uitați, adică să ne luptăm cu asta pentru aceste câteva puține din astea. Și așa, cum să vă zic eu, uitați, ia să vedem. Acesta este Workers Hats, aici putem să facem mai mare și așa. Aici face mâncare, uitați, pentru animale. Noi o să dăm acum pe 5 minute, că nu mă putem mai mult să ținem acestea. Și aici dau repeat că ultima dată am avut 5 minute. Și mai am, asta este mult mai agradată. Și aici am dat de o oră, dar când o să fac pentru mine asta. Nu pentru domnul, 100 de bani. Mie o să-mi trebuiesc aici. Eu o să mai dau la un filmuleț pentru că aceasta așa și o să cu această minunăție o să fac alt level. Dacă vă uitați bine, uitați ce am dat la celălalt level și tot celelalte. Înțelegeți voi? Cam așa. Puțin, trebuie să mai fac mâini la niște videoclipuri ca să mi se facă 4 diamante. Încă la 2 videoclipuri, uitați, o să vă arăt și alte videoclipuri. A team RPG with attitude. Insane heroes. Ambitious dragons. Dragon Soul. Așteptăm puțin, foarte puțin. Stați puțin, așa, bine. X apăsăm. Uitați, mi-a mai dat încă una. Și acum o să... Acum este un monstru foarte nou și mă o să întrebuiesc, uitați, așa, o să trebuiască ca să mi se ducă mult mai greu, dar asta n-am uitat încă treaba. Doar atâta o să fac planul de idei pentru acest. Noi filmăm 10 minute aproximativ. Am așa. Mi l-a dat. Cum văd că nu mai vine, hai mai repede.
mergem mai repede, stați puțin să dăm așa, să dăm celelalte aplicații. Da, a intrat în primii 90 pe județ. A avut... Da, trebuie să intru în el. În sfârșit, Doamne. Uitați, se încarcă loading. Mă mai așa, pentru telefoane vă cer acest joc, cum se numește Mobile Legends și căutați, este jocul de pe laptop, pe cine știe, este jocul de pe laptopul LOL, cine știe despre bine și instalez, mi se face al level și încă un level, înțelegeți? Acum mi se blochează puțin, refuzați. Suntem level 16. Mi se dă level 15, level 16. Yes. Așa, cred că o să închei asta. O să vedem ce o să mai facem tura viitoare. Uitați, collect. O să-ți fac foarte repede. Collect. Nu am niciuna. Să vă uit, este foarte mișto acest joc Monster Legends. Este foarte frumos, uitați, este uitați, aici este pentru calon, toți monstri. Și trebuie să gestionăm aici și vă dă foarte multe chestii. Diamante, mâncare, tot felul de chestii. Înțelegeți? Da, o să intru la cineva așa, o să vă fac o luptă, doar o luptă cu aici sunt la level 24 eu să joc, sunt aleg pe jucătorii, o să aleg pe acesta. Așa, o să bat pe genul Arsai. Trebuie să-i descurcă pentru prima dată. Eu am avut foarte multă mâncare. Vedem cât o iau pe voi. Eu am câțiva nu am chiar că nu. Parcă 900 de... Uitați, am omorât deja. Cel meu nu m-a folosit deloc. Așa. V-am uitat altă lume, deci s-ar putea să închei după victoria asta foarte frumoasă, super mișto, înțelegeți? Am avut, sunt pe locul 5, uitați, 1, 2, 3, 4, 5 și acum o să vedem ce o să ne cărăți. Și nu mai am timp, adică nu mai am bănuți să vă dau. Vedeți? Se va da câte multe alea. Deci, acum pentru ultimul final o să vă arăt toți monstrii.
Primul începem cu apa. Acesta este un foarte bun Granus, așa se numește el. Este un foarte bun luptător de apă, dă cu, vedeți, cu jetul de apă. Și altul, Mephitis, este foarte bun, este de level 13, aproape de mine, level 14, iertați-mă. Am agredat acum. Este foarte bun, atacă cu, ați văzut și voi atacul lui, foarte frumos. Mă spartăm, asta este și de piatră și de foc, înțeleg, este, nu, habitat este de foc, este de piatră, dar că acesta este doar este altfel, doar că este doar de același fel, doar că de foc, cu foc este acesta, uitați-vă dacă vă uitați bine. Altul, cum să vă zic, părăcere de aici, asta și este și de apă și de foc. Asta nu l-am putut să vedeți, asta are un, uitați puțin, să așteptăm, uitați cum face. Ați văzut, cu iarele. Următorul este Kung Fu Panda MS. Este un fel de Kung Fu Panda, dacă așteptăm puțin, hop, atupa. Mai așteptăm puțin, Panda Ken. Vedeți? Am văzut. Aici este un dragon de apă și tot să nu vi-l mai arăt pe același. Că după, uitați, este level 4. Asta nu am, cum să vă zic, nu am putut să vi-l arăt. Nu m-am concentrat foarte mult pe el. Deci, iertați-mă, nici m-am putut, că este de foc, doar de foc nu este bun. Așa, după aia mai este Panda, că vă zis, este același, facă level mai mic. Asta este level 7, un monstru foarte bun. Dacă așteptăm puțin, este de foc și de iarbă, puțin, foarte bun, nu știm. Hai să vedem altele, că după aia nu o să mi se încarce. Asta este același, doar că de level 1. Stați puțin, să vă mai arăt unul repede. Asta este foarte bun, este cu cornul, atac cu cornul, cu ce vreți. Atac că este mai mic. Ați văzut? Acum să ne ducem la foc. Este de foc și de apă, ați văzut cum atacă? Ați văzut? Este foarte bun, mie mi s-a părut cel mai bun. Uitați, îmi place cel mai mult din el și este cel mai bun. După aia este acel care al doilea care am arătat. Asta este și el, o să vă mai arăt un fel de dublura lui, doar că de foc. Foc. Asta este concentrat pe foc, pe apă și el ceva de foc, că celălalt se concentrat pe foc. Așa. Acesta este un monstru foarte bun, care l-am înlocuit cu ăla nou, înțelegeți? Și nu m-am mai concentrat după ce l-am înlocuit cu ăla nou. Pentru că ăla nou o să merite și eu să intre, că este pe la 100 și ceva. Așa. Asta este alien. De foc și de fulger. Așa, uitați, mai am una, a doua habitaturi aici. Mă concentrat pe aici, este pe fulger și foc. Asta este concentrat pe foc mai mult. Iertați-mă, un fel de dublură. A doilea este puțin, iertați-mă, și așa. După aia este încă un carton. Puțin, las. Puțin o să auziți, vă scrieți numai mare. Așa, dar ăsta și uitați ăsta nou. Uitați ce frumos, este de moarte și de piatră. Așa, asta a fost. Și o să vă las în descriere alte canale foarte mișto și mai ales pe Teoro. Pa, pa!